Ca na ștetie, ce ne-a dorit. Nu știu cum am velit, A te răcicat asta. Da, e slăbuță treaba pe aici, pe faleză, nu prea ai ce face, decât să stai pe la terase și pe restaurante. Alminteri, n-ai ce să faci pe aici. Nu e ca la noi cu par de distracție, sau ca la bulgari. I'm sorry. You like Bortun? Așa plec eu în boturi, îmbrăcat cu pantalonii de moto. Mai am și ale de ploaie pe mine, că cumva să răcesc la genunchi. Uite, Xamiel e la 10 km în spate, dar din păcate nu putem să ajungem pentru că GPS-ul nostru s-a decis să facă figuri. Și i-am făcut update-ul aseară și văd că nu, tot același comportament îl are. Când îi dau să caute ceva, crapă. Însă l-am făcut să meargă altfel, în sensul că el îmi arată harta și dacă apăs pe hartă, mă duce în locul unde l-apăs pe hartă. Așa că ce am făcut? M-am dus cu harta în Vlora, unde mergem acum, și am dat suficient de mult astfel încât să văd străzile și având internetul prin telefon, am văzut unui hotel următor unde trebuie să stăm. Era planificat, că ăsta de aseară n-a fost planificat. Și am văzut hotelul, știi? Și am dat click pe hotelul, am dat cu degetul pe hotelul ăla și i-am zis, du-mă acolo. Și el mă calculează așa. La căutare nu se mai poate. Și după aia, după ce mi-a calculat asta, am dat din nou scroll morți ce poți să dai acolo, că e varză display-ul ăla de la el. Și am găsit Logara Pass, unde vrem să mergem acum. În drum spre Vlora. Și am pus punct acolo și el mă întreabă ce să fac cu punctul ăla. Și l-am spus că pune-l tu ca punct intermediar. Și acum mă duce la Logara și după aia la hotelul din Vlora. Practic cam asta vreau să-și fac, numai că vreau să merg pe coordonate, pentru că la Logara aveam și eu vreo 4 locuri de vizitat în zona aia. Acum o să trebuiască să-mi aduc aminte din memorie să vedem. O să opresc și eu unde e mai frumos să fac poze, să vedem ce o mai fi de făcut. Vedem cum o fi și cu drona de ridicat pe acolo, dacă bate vântul așa, eu știu. Da. So. Îmi pare rău că plecăm de aici și am stat așa puțin. Dar Chete vrea să dea cu bărcuța. Mai lasă că venim din nou și o să stăm mai mult.